prin Maria Rossi. Mosi aras puns poporului, nu va temeti dinemi, stati pe loc si beti vedea isbaberea, pe care vio va dado. Elohim in siua aceasta, kaki pe Egiptenei akistea, pe care i videti asi, nu e veti ma i videa. Niciodată. Elohim se va lupta pentru voi, dar va stati inistiti. Elohim avertisase de la început de exodul din Egipt va implica moartea sau cel puțin amenințarea cu moartea lui născut para unului. Pentru a evita moartea intailor născutise pentru a putea scoate din Egipt. Elohim le cărusi un act de credință retul pastelui. Acum e timp că i conducea spre un punct mort. Era timpul să facă al doilea pas al credinței, să meargă mai departe. După ce au traversat Marea Rossi, eliberati în sfârșit din sclavia din Egipt, Israelul e izbucnit în cântec de laudă pentru eliberatorul lor. Leserea din Egipt, vă rog, plecati, consacrarea intailor născuti. Trecerea Mariei Rosii, prinsi în desert, un drum în mare. Celebrarea canticul lui Moise. Ia serea din Egipt. Vă rog, plecati, Egiptine sorea au poporul si se grăbeau să i scoată din țară, kaki secheau, altfel toti vom pieri. Tot Egiptul era pustiu, kaki nu era casa în care să nu fie un mort. Promisiunea faraonului Petro ca Israelul să plece a venit prea târziu. Prin expresia binecuvântează masi pe mine, faraonul a exprimat sentimentele întregului său popor. Vă rog să nu ni se mai întâmple nimic. Nu a fost o expresie a unui regret sincer pentru greșeala sa, că mai degrabă o dorință ca devastarea să înceteze. Când Israelul le-a cerut plata pentru anii lor de slujbă, egiptenii le-au dat tot ce au cerut. În acest fel, Elohim s-a asigurat că întâiul său născut va părăsi Egiptul în siguranță și cu multă mâncare. Consacrarea întâiului născut. Pune-mi deoparte ca sfânt pe orice întâi născut, pe orice întâi născut dintre copiii lui Israel, atât dintre oamenii cât și dintre dobitoache este al meu. Cum au fost consacrati întâi născuti? Ei au fost consacrati din prin moarte, pe care întâi născut trebuia să moară, dar să luaseră măsuri pentru a înlocui pe acesta, astfel încât o altă ființă să moară în locul lui. Observate relația. Israel este întâiul născut al lui Elohim. Biserica de astăzi este Israelul spiritual. Prin urmare, trebuie să murim cu toții pentru a fi consacrati lui Elohim, dar există o ființă care a murit în locul nostru. Yeshua, milul lui Elohim, a murit pentru că oricine ei se pune sângele pe ușa inimii sale să nu moară, ci să aibă viața veșnică. Elohim și-a făcut deja partea. Este responsabilitatea noastră să ne lăsăm acoperiți cu sângele său răscumpărător. Trecerea Mariei Rosii. Prinsi in desert. Faraon va zice despre copiii lui Israel s-au rătăcit prin țara
il incide postiul. Ko permisso onea para unului Israel a iesit in arma, dar Elohim no voea a cae isakse confronti co rasbui asakai a condus pe andrum ocoli. Entre timp para unul si a regretat pukainta si a pornit a supra lui Israel. Israel era acum prins in postie para nike o possibilitate di escapare. Ca un acter credinta e elo a sera co e i sarcofagul lo e Iosef mai i Elohim i kala usesti en mod miraculous. Toto sila vedere a armadei para unului credinta lor es a prabusit complet. Kat der pedi au uitat minunili picarile ta isera o arini se poate in tampla sino o a akes lucru. Aduceti va aminti de minunili pe carele a fakut. Ondrum primari Moisi aras poporului nova timeti dinamic stati pelu sveti bidea iswa biria pekari vi ovada Elohim en siua kiasta kaki pe Egipteni i akestia pekari e vediti asi no e veti mai bidea niki odata Elohim sava lufta pentru va daru va stati lenestiti infata lepsi de credinta a poporului Moise i a encorajat sa iba incredere in Elohim. Nuva timeti primul pascatre victorii este sa el incredere in Elohim. Stati pelo debu es armanem rabdare l'apostol nostro para sa murmuram. Peti videa es baberea daka illa sampe Elohim sane kala useasca victoria este asegurata. Elohim sava lupta pentru va Elohim lupta pentru noi impotriva satanei calvarul este que a mai mare dovada a aquestu e lucru. Ondrum en mare Elohim ne edat oamenilor o singura porunca sa porneasca din acest moment a încăput neas tatul. Ingerul lui Elohim si stalpul denor statiau entre tabara lui Israel si tabara Egiptenilor. En timpul noptii stalpul pera întuneric pentru egiptenii si lumina pentru israelite. Moise si a ridicat toiagul si Maria es a dispăcut astfel încât Israel sa poata trece pe uscat. Israel a intrat în mare avant apelica siduri la dreapta sila stanga lui. Egiptenii au intrat si el în mare. En zori Elohim a superat pe egipteni. En timp que încercau să se retragă, Maria si a revenit la corsul e distrugând întreaga armata. De pe tarmul Mariei, Israel a privit victoria si a crescut en Elohim si en Moise. Celebrarea Cantarea lui Moise. El cantao cantarea lui Moise. Robul lui Elohim. Si cantarea lui. Si sikia au. Mari si minunate. Sunt lucrările tale. Domne, si uli. Atot poternice. Dreptisia adevărate sunt cai tale lale. Imparati al neamurilor. Pasant que se entamblase Moise y conduque pe israelite entre un cantec de lauda en timp que Maria responde que o un cor a la torre de Pemii. En aquí hasta cantare Jose mencione asa ka a fakot Israel no nomai ka il lauda pe Elohim pentru distrugere a inamicului dar este si admirat pentru lucrările sale. Reacția celor care au que es a entemplat este anunțata. Mai mult que Elohim urmează să facă este anunțat to i vei aduce si vei asesa pe muntele mustenerii tale.
cant judicatiri lui Elohim se vorfi manifestat, si Raul se asperea, vorfi eradicate, que iman tuiti dentri natiuni el por lauda pentru aqueli, judicati drepti cantant canticul lui Moise si al milului. Delberandum ne supleteli din rubia pakatului Elohim alocrat pentru noi liberare mai panik dekat ki a abrir ilur tila marea Rosia la fel kao stile ebraike ar tribu esa el laudam pedo Elohim ko inima supletul siglasul pentru paptele sale minunate pakote pentru kupii uwaminilor ke ikare se ocupa timarile indurari ale lui Elohim para sa uite de darorile sale mai mike sebor en kinge ko en kinga to area bokori ie si en inimile lor vor cantado Elohim binakupantarile selnike pe kare le primim den mana lui Elohim si mai i presustituatis kelilalte mortia lui Yeshua pentru aduce pericheria sikerul la endemana nostra ar tribue sa fie o tema de continua riconoscinta